Salutare tuturor, salutare barbone! Astăzi subiectul este unul interesant pentru doamne, domnișoare, femei care vor să se mărite. Zic bine, barbone cu mărite? Mărită, în soară, mă rog, mai exact rochii de mireasă. După ceva căutări, ceva recomandări, am venit la cineva care creează niște rochii de mireasă spectaculoase, din ce am văzut și eu. Am ajuns la casă. Ce casă? Wow! Barbone, dă și mie drumul la ușă. Mi-am luat ușier. Ușor, barbone, că nu suntem la noi acasă. Am dat de o doamnă foarte drăguță, am vorbit cu ea la telefon. Te-a zis că ne primește astăzi, urmează să ciocănim. Bună ziua! Wow! Bine ați venit! Mihaela? Da, Mihaela, îmi pare bine. Sorin, îmi pare bine. Haideți, căutăm ceva pentru doamne, că doamnele cred că stau în fiecare zi să caute câte o rochie de mireasă. E spectaculos oricum ce văd aici. Vreau să caut ceva exorbitant, adică ceva foarte scump, dar și ceva spectaculos. Sorin, să vadă așa ceva. Crede-mă, că nici nu-ți trece prin cap ce ți-am pregătit. Ocazie, bine, pentru doamne mai non-conformiste și mai extravagante și care vor să fie ieșite din comun la petreceri. Avem aici ceva, ia uite. Asta, da, la asta mă uitam. Și asta ar fi cumva de mireasă sau? Este, da. Eu am pregătit sus o rochie pentru o expoziție de rochii de mirese. Am lucrat un an de zile la rochia de mirese, de mireasă, dar vă explic. Înseamnă că e ceva ce căutăm noi, ceva, este ceva expensiv. De unde ți-a venit ideea asta cu numele Desire Me Fashion? Fetița mea, prima mea fetiță, o cheamă Desire. Și mă tot gândeam, eu zic, măi, ce nume să pun, ce nume iubi? Și m-am gândit la Desire Me, gen dorește-mă, adică gen dorește-mi creațiile. Câți ani are? 15 ani. O să strească, ai creat? Da, i-am creat, doar că ce crezi, ea este mai băiețoasă și urăște rochile. Ca să vezi cum e karma și na. Da, eu am o femeie acasă care așteaptă să o cer, încă n-am cerut-o, doar ce am făcut și noi botezul de curând băiețelului. Ea tot așteaptă să o cer. Vreau să mergem sus, că mi-ai zis că sus e ceva extraordinar. Ne mai văzând, ne mai întâlnit. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, că domnilor voi trebuie să vă scuturați în buzunare. Uitați ce avem aici. Nu știu exact prețul momentan, dar îl vom afla. Laura, sper să nu îmi cere așa ceva, că știi că n-am buzunarul prea plin. Wow, e superbă. Stai să văd cât de mișto să vede așa ea. Ok. Dar e foarte mare, adică e ceva... Este ceva spectaculos, wow. Să-ți dai seama. Wow. Te-am spus, rochia asta a fost concepută în prima fază pentru expoziția de mirese, o expoziție foarte mare din Dubai. Trebuie să faci un pic, jur că 50 de kg cred că are, mă jur, deci nu știu ce, trebuie să ridici la de fiare să te antrenezi pentru nuntă. Uite-te un pic la detalii, uitați-vă, mărgelele astea sunt cusute efectiv manual, mărgică cu mărgică, cristal cu cristal. Acum înțeleg de ce a durat un an de zile. Un an de zile ca să... acestea sunt întărite, fiecare petală de fluture este întărită și puse sârme de astea și cântărește în stilul în care cântărește. Este o rochie efectiv de prezentare. Sunt fete foarte extravagante și nonconformiste care vor să poarte așa ceva, spun sincer că eu sunt sigur că o să fie cineva asuta. Mă văd aici. Credeam te vezi, da, păi nu, cum să nu ne filmăm, să ne vedem și să ne auzim. Vreau să-mi spui care a fost cea mai scumpă rochie pe care tu ai vândut-o. Sau merg și închiriate, adică le și închiriezi sau doar le vinzi? Nu, o rochie ca asta, spun sincer, prefer să o vând, nu o închiriez, pentru că nu pot să știu cât de deteriorată și... își pierde din valoare. Exact. Dar care a fost cea mai scumpă pe care ai vândut-o? Nu.
pot să spun. Uite, îți spun un preț pentru rochia. Pentru asta, că asta până la urmă asta mă interesează, eram eu curios așa. Dar la asta chiar trebuie să știu care este prețul, trebuie să știe și cei de acasă. Un preț estimativ ajunge undeva la 35.000 de euro. Rochia. Pentru că v-am spus, am muncit un an de zile, care sunt costurile. Se poate ascunde cineva sub ea? Sau ceva? Da, pe mine m-a luat inima. Da. Nu mi se pare, la cât s-a muncit la ea, cred că cine cunoaște știe ce înseamnă o muncă atât de colosală. Eu te cred. Este da. Efectiv o bijuterie. Barbone, acum dacă tu mă filmezi pe mine și eu sunt la nuntă și sunt cu mireasa și te întrebi și pe tine, cum stau și eu lângă mireasa? Așa, de la depărtare, da, ne ține și... Da, ce să zic. Generică, cum ar trebui să fie îmbrăcat? Cum se îmbracă un generică? Ce trebuie să fie neapărat? Am zis să nu fie discrepanța prea mare între ei doi. El trebuie să fie pe stilul lui. Ai mai avut rochii atât de mari ca și greutate pe care le-ai vândut? Măi, Sorin, dar tu chiar nu vezi ce se întâmplă pe aici? Și cam cât a rezistat mireasa cu rochia pe ea? Și pentru mine a fost o surpriză cât a putut să reziste cu rochia. Fetele care în general își iau rochii tip prințesă se schimbă la un moment dat. Ele vor să fie ceva spectaculos în momentul în care ies. După care, ca să se simtă ele bine la petrecere, se schimbă cu o rochie lejeră. Eu n-aș mai dau. Eu, dacă eram femeie, eu nu o dădeam jos. La mine, la nuntă, trebuie să mă vadă toată lumea, de la cel mai mic la cel mai mare, ce rochie am. Eu nu mă dezbrac până acasă. M-au luat transpirațiile de când am văzut așa ceva, când am auzit suma. Și să porți, lasă-mă, doamne, da. Lasă-mă. Baba suferă la frumusețe, nu? Așa este, baba și e o dată în viață. E prezentată undeva acum, adică știe lumea de ea? Nu, ești în primă... Suntem în exclusivitate. În exclusivitate, exact. În exclusivitate la cea mai spectaculoasă rochie pe care am găsit-o. E superbă. Eu ca bărbat spun treaba asta, care nici nu mă pricep. Da, dar... Ce zici, Sorin, o să am succes în Dubai cu această rochie? Sunt 100% sigur că vei avea succes. Am încredere în tine. Mersi, mă. Mie îmi place ce văd. O iau, nu o iau. N-am bani. Eu n-am niciodată bani. Eu mă duc pe peste tot, dar eu n-am bani să cumpăr. Oricum, la rochia asta, eu nu știu cum poate să mai poarte mireasa topuri. Sau pantofi de aia cu platforme, da, alea. Știu. Să zicem că eu o iau acum pentru Laura. Și aș vrea să fiu și eu extravagant. Aș putea să găsesc și eu ceva extravagant pentru mine ca bărbat? Eu sunt axată mai mult pe ceea ce înseamnă rochii de mirese. Am mai făcut și chestii extravagante pentru prietenul meu, Basam, dacă-l știți. Numai și numai în exclusivitate pentru el am făcut. Cum le faci? Că mi se pare... Deci, noi avem aici o vază de crinolon. Deci, toată această poveste se trimite, se face un desen, o schiță, pe care noi o trimitem în Liban și facem desenul. Cei de la fabrica de materiale îmi trimit sub formă de aripă la dimensiunile pe care le-am desenat și pe care le-am cerut. Îmi trimite pe un tiul cusut la mână cu mărgele, cu cristale. Eu iau aripa și o întăresc. De asta ți-am zis, e o roche de expoziție mai mult. Unde te pot găsi, doamnele? Că domnii nu cred că te sincer, caută. Sincer, pe Instagram. Desire Me Fashion. Ah, exact. Numele pe care vi l-am spus de la început. Hai la, mulțumim din suflet. Cu mare drag. Mare drag și mă bucur mult că v-a plăcut. Poate odată o să vin și cu Laura să-i arăt și ceea ce am văzut eu cu ochii mei. O să vadă și ea probabil în episodul acesta, dar cred că e altceva să le vezi față în față. Da. Deci vă recomand, cele care vă căutați, veniți aici să vedeți cu ochii voștri și cum ați auzit. Nu vă întindeți doar la 35.000 de euro. Mihaela, mulțumim din suflet. Cu mare drag, Sorin, mi-a părut bine să te cunosc. Și mie mi-a părut bine și vă recomandăm Desire Me Fashion, da? Ne vedem mai târziu. Bă, dar e dat pe al de ăsta, nu știu, parcă e pe alt format sau nu știu, mi se pare că se vede ciudat. Ești tu ciudat, măi, 50, ești prea de vreme. Parcă prea aproape, în fin, gata, da, dă-mi drum, hai, dă-mi drum. Stați așa, două secunde, că mi-am adus aminte. Îmi zicea Alex să mai facem câte un scenariu așa la început, știi? Face și o mică filmare aici? Zi dacă mă vezi. Am ajuns și la partea ieftină. Băi, pentru prima oară când ajung la Dragonul Roșu, hai, Barbone, să mergem. Am auzit că aici găsim lucruri la un preț mai ok pentru buzunarul meu, cum ar veni, că am dat și noi niște telefoane, că nu putem să mergem așa neinvitați. Un băiat drăguț ne așteaptă. Deja cred că am ajuns la magazin. Salut! Salut! Sorin, îmi pare bine. Dan. Îmi pare bine să te cunosc, Dan. Am fost și am căutat cea mai scumpă roche, doar ce am venit de acolo. Am găsit o roche la 30.000 de euro. Am înțeles că se și închiriază, în fine, n-am bani nici de închiriat. A trebuit să vin să caut și partea mai ieftină, să zic. Și cred că am ajuns unde trebuie, nu? Sigur.
spune-mi și mie așa despre Rocky. Avem prețuri foarte bune, chiar așteptăm foarte mult clienți din țară. Cum se numește magazinul? Rock Steel Danserele. Și chiar... mai putem găsi asta și pe online sau putem găsi și în altă parte sau doar aici, da? Doar aici. Deci toată lumea trebuie să vină aici. Nu e bine. Deci nu se îngrămădește lumea, nu se îngrămădește lumea la Rocky. Nu. Chiar suntem bine, am primit foarte mulți clienți anul acesta și am ajutat cu prețuri minime. Marfa, de unde aduceți marfa? Sau de unde, marfa... cum se produc? Cum... Mare parte se produce la noi în țară. Avem croitorie. E croitoria voastră sau? A noastră. Foarte tare. Rochile le aducem de la atelier. Fiecare an apare un model nou, 2, 3, 5. Și acum siguranță. Să trecem și noi la subiect, așa, din ce material sunt făcute? Chiul. Chiul știu saten. Doar la școală, doar acolo am chiulit. Asta este din saten. Satenul. Un material foarte lejer. Vreau să știu întâi care e cea mai scumpă rochie de aici. Aceasta. Aha, e mai voluminoasă, așa mai. Uh-huh. Și cam care ar fi prețul? Cam 3.000 de lei. 3.000 de lei? Da. Când fac comparație cu 30.000 de euro, 3.000 de lei, deja îmi permit și eu. Uiteți că găsim și aici chestii extravagante. Și astea se lucrează manual sau? Da, manual e tot. Tot se lucrează manual. Ok, am înțeles. Și acum, care e cea mai ieftină? Cea mai ieftină rochiță ar fi una așa. Ia să vedem. E drăguță. Bine, cât mă pricep eu la rochii. Și asta? E foarte drăguță și jos, ca să dea cu corsetul de sus. Uh-huh. Valurile le avem sus acolo. Ok. Și cât costă rochia asta? 800 de lei. 800 de lei? Negociabil? Se negociază se chiar negociază. La tine? Da? Se negociază. Barbone, vrei să fii? Vrei să fii? Cele mai bune prețuri din țară. Cele mai bune prețuri din țară la Rock Steel Dan SRL. Cu voalul? Cam 200 de lei. 200 de lei. 200, 300, depinde de broderie, de mărime. Și coroniță? Cam 100 de lei, 150 de lei. Hai să vedem și coronițele. Și astea ar fi coronițele, nu? Vreau și una mai, tot mai ieftină, dar frumoasă. Asta s-ar potrivi cu rochia aia? Sigur. Niște pietricele foarte scupicioase. Cât e asta? Așa la 120 de lei. 120 de lei cu 800 de lei, 920, știu matematică. Și cu voalul, 100 de lei. 200. 200, bă, am înțeles, 1120, nu? Da. Și cu reducerea? De client fidel, că o să am mai multe nunți. Eu fac de mai multe ori. Da? Da. Și mireasa în fiecare an? Sper să nu, că o omoară, da. Hai, 1000 dă încolo. 1000 de lei. Că ce să mai, am scos-o la 1000. Deci 1000 de lei ai spus? Da. 1000 de lei însemnă cam 200 de euro, după calculul meu. Comparație cu 30.000 de euro, cred că aș putea să iau Laurei, că ea e prima. Nu știu dacă, Doamne ferește, vorbesc numai prostii. Chiar mi-aș permite, adică. Una de zi, una de seară. Păi cum, adică așa să... Eu nu știam chestia asta. Aha. Rochii de ocazii, de... aveți? Rochii de ocazie deocamdată nu. Am înțeles. Barbone ne-a hotărât la preț 200 de euro, dar nu pot să dau 200 de euro dacă nu o și văd, nu? Sigur. Dacă se poate să-mi o dai și mie jos, mă uit și eu la ea. Sigur. Văd și eu dacă are defecte, nu are defecte. S-a întâmplat să vină vreuna cu defect? Sau nu știu, să o dați la nuntă și să vină după aia cu supărări? Nu? În niciun caz, nu s-a întâmplat. Dacă s-o putea să o și probăm? Se poate să o probez? Sigur. Da? Eu? Dacă Laura nu e aici cu mine... Încerc să o probez eu, îmi dau seama așa după mărime, e mai micuță, ia. Asta e rochița. Ia uitați, dragii mei. Frumoasă. Ia, barbuni. Da? Dacă nu-ți place, uite de aici, vrei ceva mai mare, dansuri, e? Ha, piruetă. Cum îți stai de la spate? E vine barbuni, la spate? Da, ce să zic, cam de ce înălțime e asta, adică... 1,80 m. Păi Laura e mai mică, are 1,60 ceva, nu știu. O scurtăm? Merge să o scurtăm? Normal, avem croitorie aici pe loc, se scurtează. Și în cât timp o faceți? În câteva ori. Noi dacă facem nuntă sâmbăta, dimineața vin, o iau și seara mă duc să mă distrez. Cât mă costă și la croitorie? Foarte puțin, cam 50-60 de lei. 200 de euro și 50-60 de lei. Nu vreau să o strig, nu vreau să o murdăresc. Vine cu husă. Ce să zic, dar poți să-mi dai manechin? Husa, cât mă costă? Husa e din partea casă. Da, în sfârșit, auzi eu bine, că mi-ai făcut și o reducere acolo de 100 de lei. Laura, nu ești mulțumită? Dacă nu ești mulțumită, îmi găsesc pe altcineva? Doamne, ferește! Iar mă bat peste gură. Mersi frumos. Ce să zic?
Mă mai gândesc. Nu, e de luat asta, că e ieftină. Deci, încă n-am cerut-o, dar aș putea să o iau, să fie acolo. Că nu se știe niciodată când... Rochea n-am putut să o probez, că nu e clar pentru mărimea mea, dar aș putea să probez și eu o coroniță, o ceva, nu? Să vedem așa, capul e cam la fel ca Laurei. Ia să vedem. Păi nu știu, dăm ceva să meargă cu rochea aia. Eu aș proba-o și pe aia, da? A, uite, asta cât e? Asta e la 80 de lei. 80 de lei, pe asta o vreau. Asta e de prințesă sau de regină, Barbone? El rei! Ceva mai pe opulență, aur. Și asta e de regină? Am găsit-o și pe-a mea. Ceva pe roze, cum îmi place mie. Vezi pe care se pune la gât. Asta e de regină, mâncați. Nu, e de prințesă, prințesa Diana. Nu cântăm. Care e cea mai grea rochie de aici și câte kilograme? Aceasta, pietricele. Asta? Cam în jur de 20 de kilograme. 20 de kilograme și asta? Puuu. Oare stă mireasa toată seara cu ea îmbrăcată sau se schimbă? Se poate sta. Ne-am găsit roche, ne-am găsit voal, ne-am găsit tot ce trebuie. Mai am doar de cerut o femeie de nevastă și ăla-i. Da. Dan, mi-a părut bine. Mulțumit de roche. Te-a pupat și Barbone, te-a salutat. Te pupăm. O zi bună. O zi bună. Și veniți aici să căutați ce trebuie, ceva ieftin. Mamă, ce întunecat aici. Sper că mă vedeți. Ce să zic? Am găsit ceva ieftin. S-ar putea să-mi permit chiar două. Dacă găsesc două la 800 de lei, permit și ea una de zi, una de seară, tot ce trebuie. Ea să fie mulțumită. Una peste alta, să facem o mică comparație între partea scumpă și partea ieftină. La cea scumpă, 30.000, acolo este un moft. Acolo nu știu dacă poți să furi mireasa, pentru că avea vreo 50 de kg. Femeilor, dacă vreți să nu fiți furate la ora 12 noaptea, mergeți și luați-o pe aia de 30.000. Dacă vreți să fiți furate, veniți aici și luați-o pe asta de 800 de lei, nu știu, cred că n-avea niciun kilogram, nu cred că avea rochea. Ne vedem data viitoare, vă pupă Ginerică! Ginerică, trăiască Ginerică!